Zeci de persoane au protestat astăzi în centrul Timișoarei împotriva proiectului minier de la Roșia Montană. Oamenii au fost nemulțumiți de faptul că firma canadiană va folosi cianură în procesul de prelucrare a aurului. Protestul inedit a fost organizat de către un ONG ce își desfășoară activitatea în Europa Centrală și de Est. În fața Parcului Central a fost ridicat un banner pe care era scrisă întrebarea: "Tu de partea cui ești?" Purtătorul de cuvânt al organizației Bankwatch, Claudia Ciobanu. Protestul a reprezentat în două tabere diferite politicienii îmbrăcați în aur care sunt interesați de a extrage aurul și de a câștiga poate beneficiile materiale asociate cu asta. Pe partea cealaltă sunt oamenii obișnuiți, sunt locuitorii Roșia Montană care doresc să-și păstreze localitatea lor și locuitorii României care doresc până la urmă o țară cu mediu sănătos, cu ape curate, cu aer curat, în care să putem trăi mult timp de acum înainte. Tinerii se tem și de faptul că influențele politice ar putea decide soarta locuitorilor din Roșia Montană. Claudia Ciobanu. Suntem revoltați asupra faptului că se fac presiuni politice pentru a nu se respecta procesele legislative normale, pentru că Curtea de Apel de la Alba Iulia a declarat ilegal planul de urbanism pentru acest proiect și este necesar ca toate permisele acordate pe baza acestui plan de urbanism să fie reevaluate cu răbdare, cu atenție. Nu trebuie ca presiuni politice să afecteze acest proces, pentru că dacă asta se întâmplă, înseamnă că în România nu există democrație funcțională, democrație reală. La acțiuni au participat și reprezentanții ai organizației veniți din Bulgaria. Daniel Popov. They are always saying about the content of cyanide in the tailings dam and Companiile mereu fac astfel de declarații cu privire la concentrația de cianuri. Chiar dacă ei monitorizează ceea ce se întâmplă în zonele respective, statisticile arată că jumătate din accidentele cu cianuri au loc în timpul transportului, mai ales că vorbim de drumuri montane. Trebuie ținut cont de faptul că se monitorizează doar unul sau două tipuri de cianuri, pe când noi vorbim de un component care are multe forme, care nu pot fi la ora actuală urmărite. Cianura se evaporă, să nu uităm teorema lui Antoine Lavoisier, potrivit căreia în natură nimic nu se pierde, nimic nu se câștigă, ci totul se transformă dintr-o formă în alta. Protestul a durat aproximativ 20 de minute, desigur, sub atenta privire a jandarmilor și a polițiștilor comunitari.